Salutare, dragi prieteni! Mă întreb dacă nu cumva Putin i-a cumpărat cu bani foarte mulți, cu zeci de miliarde de dolari, pe oamenii de la Casa Albă. Și aici mă refer în primul rând la Elon Musk și la cine altul decât cel mai mare negociator al lumii, Donald Trump. Și mă întreb de ce mă întreb toate lucrurile astea, văzându-l pe Musk într-o foarte mare ofensivă împotriva alegerilor din Germania. De ce zic împotriva? Pentru că omul ăsta s-a pronunțat pentru AfD, care este un partid, așa cum știm, nazist, de extrema dreaptă, un partid fascist, și intervine mai nou și pe lângă subiectul alegerilor din România, și el și ceilalți oficiali, l-ați văzut pe J.D. Vance, cum ne-a urecheat, pentru că George Călinescu, era să zic, Călin Georgescu, să fie lăsat să candideze și să ne spună că de fapt alegerile au fost fraudate în România, că nu au fost fraudate, să ne spună că s-au anulat degeaba alegerile. Și stau să mă întreb așa, cine îi scrie toate lucrurile astea lui J.D. Vance și lui Musk, lui Elon Musk, pentru a le spune? Pentru că sunt convins că ăștia nu sunt experți în politica românească, nici în politica nemțească, ei chiar habar n-au despre așa ceva. Așa că eu cred că cineva de la Kremlin le trimite din când în când câte o fițuică ce să spună, ce să recite. Și mai nou, a recitat și Donald Trump, asta cu 4%, că Zelenski are doar 4% intenție de vot, încredere din partea ucrainenilor, ceea ce mi se pare a fi, așa cum vom vedea, o aiureală și o dezinformare venită tot din Rusia, de la Kremlin. Pe lângă toate aceste lucruri, colac peste pupăză, avem și noi problemele în țară pe care le avem, economice, sociale. Și stau așa să mă gândesc cui folosesc toate aceste lucruri care se întâmplă în momentul de față la nivel european, la nivel mondial, și dacă Statele Unite se vor alia cu Rusia, dacă China, deja a întins o mână Uniunii Europene, va intenționa să se alieze cu Uniunea Europeană și Uniunea Europeană se va alia și ea cu China, neavând alți aliați, unde va ajunge lumea? S-a întors lumea cu dosul în sus, din păcate. Și spun lucrurile astea ca o introducere, pentru că mie mi se pare că vom avea cu toții de apărat ceva la alegerile care vin acum, în luna mai. Sigur, alegerile de duminică din Germania sunt cruciale, sperăm să nu iasă AfD-ul, dar alegerile de peste 3 luni din România sunt cele care ne afectează și ne doare foarte tare pe noi, pe fiecare dintre noi, pe români. Și atunci, fie că va fi lăsat Călin Georgescu să candideze la presiunile Americii, și atunci dacă va fi lăsat să candideze, ar trebui reluat turul 2, da? Turul 2 înapoi, cum cer georgeștii. Fie nu va fi lăsat și ne vom pune rău cu America, vai de mine, ce se va întâmpla. Dar, în orice caz, noi, ca români, vom merge la vot în luna mai. Și atunci, eu zic că fiecare dintre noi trebuie să se gândească foarte bine ce are de apărat. Are de apărat o familie, prosperitatea familiei, liniștea familiei. Are de apărat o casă, un job bun, poate o afacere, o pensie mai mare, pentru că sunt foarte mulți români deja cu pensii destul de mari. Nu mă refer la cei cu pensii speciale, mă refer la cei care au câte 5, 6, 7 mii de lei. Alea sunt niște pensii destul de bune pentru România și chiar cunosc persoane care sunt nemulțumiți de pensia de 5300 de lei sau, mă rog, 7000 de lei sau altul de 8000 de lei. Și le-am tot spus, oameni buni, credeți că Putin și rușii o să vină și o să vă dea niște pensii mai mari?
vă înșelați, vom trece iar la 200-300 de dolari pensiile ca și cum erau acum 30 de ani. Dacă vom merge pe varianta asta cu rușii, pentru că rușii n-au de unde să ne dea mai mult. În momentul de față, Rusia este secătuită de resurse în Ucraina. Războiul din Ucraina le-a cam secătuit toate resursele și atunci ei trebuie de undeva să scoată pârleala. De unde ar putea ei să scoată pârleala decât din Ucraina și din estul Europei? De-aia vor să pună lăbuța pe rând pe fiecare din țări. Deci noi ar trebui să mergem, după părerea mea, la vot, peste 3 luni, fiecare în minte cu ce avem de apărat. Fiecare. Adică să ne gândim foarte bine ce vrem să facem mai departe, dacă vrem să rămânem în România, să plecăm din România, vrem să continuăm un business, vrem să locuim în România, mă rog, fiecare, cam 90% din români avem case în proprietate personală, pentru că în Occident nu există situația asta, exact invers. Majoritatea sunt în chirie, nu ca și noi în casele noastre proprii. Sau putem apăra familia, o familie care trăiește în liniște și pace, o familie căreia nu-i zboară în fiecare zi rachete sau drone pe la geamuri și nu-i sună sirenele de alarmă. Așadar, după părerea mea, aici va fi tot meciul care se va juca. Despre asta e vorba de fapt în România. Fie că mergem cu americanii, fie că mergem cu europenii sau cu chinezii. Noi trebuie să ne gândim ce vrem noi de la viața noastră. Vrem să trăim prosperi, liberi și demni sau vrem să trăim într-un lagăr? Și acum, ca să nu ne lungim, trecem la subiectele analizei noastre de astăzi. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Lavrov spune că a transferat responsabilitatea pentru război asupra Ucrainei în timpul negocierilor cu Statele Unite ale Americii. Vom vedea cum a transferat Lavrov. Adică am văzut că și Donald Trump, mai nou, aceeași retorică de la Kremlin, aceeași retorică că de vină este Zelenski, că Zelenski parcă a început războiul, ceva de genul ăsta, din cauza lui Zelenski războiul. De parcă ucrainenii i-ar fi atacat pe americani, nu invers. Avem o întreagă serie de știri în care ni se spune lucruri pe care Zelenski le-a spus, le-a declarat. Zelenski a spus lui Trump despre ratingul de 4% care vine din Rusia, ceea ce vă spuneam și eu mai înainte. Mass media spune că informațiile americane nu văd pregătirea lui Putin pentru o pace reală în Ucraina. O să vorbim și despre pierderile din Ucraina rusești și vom vorbi și despre hărți. Acum trecem direct la principalul subiect. Unul dintre principalele subiecte, care este, așa cum vă spuneam, Lavrov a transferat responsabilitatea pentru război, de parcă ucrainenii ar fi atacat pe ruși. În timpul discuțiilor dintre Statele Unite și Rusia în Arabia Saudită, ministrul rus de externe Sergei Lavrov a justificat invazia pe scară largă a Rusiei, transferând responsabilitatea pentru război asupra Ucrainei Occidentului. Deci și a Ucrainei și a Occidentului. El a repetat tezele propagandei Kremlinului despre presupusele cauze fundamentale ale războiului, inclusiv extinderea NATO și discriminarea împotriva populației de limbă rusă din Ucraina. Deci în raportul analiștilor se indică faptul că în timpul negocierilor din Arabia Saudită, delegația rusă a declarat necesitatea eliminării așa numitelor cauze fundamentale ale războiului, printre care Kremlinul numește în mod tradițional extinderea NATO și presupusa discriminare de către guvernul ucrainean împotriva etnicilor ruși, precum și limba, mass media și cultura rusă din Ucraina. Experții Institutului pentru Studiul Războiului sublinează că o astfel de retorică face parte dintr-o campanie de dezinformare mai amplă a Kremlinului, care încearcă să prezinte invazia la scară largă a Rusiei ca un pas forțat ca răspuns la acțiunile Ucrainei și Occidentului. Astfel, Moscova caută să justifice agresiunea prin înlocuirea motivelor reale ale războiului cu teze de propagandă rusească. Bun, mai departe, informațiile americane nu văd pregătirea lui Putin pentru o pace reală în Ucraina.
Așa, și anume cei mai apropiați aliați ai Statelor Unite sugerează că liderul Kremlinului, Vladimir Putin, nu a renunțat la obiectivul său de a prelua controlul integral asupra Ucrainei. Așa, NBC News ne spune că 4 oficiali de informații occidentali și 2 oficiali ai Congresului American spun toate cele 6 surse NBC, așa, potrivit informațiilor actuale, Putin încă mai crede că poate supraviețui Ucrainei și Europei pentru a ocupa în cele din urmă tot teritoriul ucrainean. Potrivit unei surse din Congresul Statelor Unite, nu au fost informații zero că Putin este interesat în prezent de un adevărat acord de pace. O sursă de informații occidentale notează că Putin crede că câștigă în ciuda pierderilor semnificative ale Rusiei pe câmpul de luptă. Interlocutorii NBC News sunt de acord că dictatorul rus ar putea fi de acord cu încetarea focului în Ucraina, deoarece i-ar da timp să-și refacă armata. Sigur, am văzut și faptul că, mai nou, Trump, regimul de la Washington, pentru că acolo deja este un regim, votat de oameni, într-adevăr, dar este un regim fascist. Nu m-a ascuns să spun lucrul ăsta. Am văzut pe tot felul de experți la televizor, pe tot felul de foști demnitari. Ok, ei n-au curajul să spună chestia asta pentru că sunt direct implicați. Nu o să spună Cristian Diaconescu sau mai știu eu care înalt oficial sau domnul Bolojan, președintele României, n-are cum să spună regimul fascist de la Washington. Dar eu pot să spun pentru că eu sunt un om liber, nu sunt implicat în politică și trebuie să spun lucrurile pe care le cred. Pentru că de ce este un regim fascist? Când încep cu retorica asta a retrocedărilor revizioniste, da? Vrei canalul Panama, vrei Canada, vrei Groenlanda, acum bați palma cu Putin ca să faci extracții de petrol și gaze din Arctica. Deci, vrei să reduci la sancțiuni, ba mai mult spui Uniunii Europene să renunțe la sancțiunile împotriva Rusiei, economice împotriva Rusiei. Ce faci tu de fapt acum acolo? Te-ai aliat cu un guvern nazist, fascist. Da? Ești asemenea lui, poate chiar mai rău, pentru că tu ai o armată mult mai puternică și cea mai puternică economie din lume. Da? Și atunci ne impui nouă să nu mai impunem restricții Rusiei și tu de asemenea bați palma cu ei și îi reînvii. Pentru că, de fapt, nimeni nu mai stătea la masă cu Putin, o trebuie să vină Trump să reînvie acest episod. Când eu zic că nu mai era mult și Rusia pica economic. Dacă scoatem restricțiile economice împotriva Rusiei, fie noi, Uniunea Europeană, fie America, păi, le dăm din nou, le dăm gaz ca să pună pe foc. Adică pe focul din Ucraina și cine știe, apoi pe focul din Europa. Bun, nu mă lungesc pe subiectul ăsta. Vreau numai să mai spun că mai sunt niște informații foarte interesante. Zelenski neagă ajutorul american de 500 de miliarde de dolari. Sigur că da, v-am prezentat și eu că este vorba de fapt de vreo 81 de miliarde. Stai să vedem ce zic ăștia. Zelenski a spus că informațiile despre un presupus ajutor de 500 de miliarde de dolari din partea Statelor Unite nu sunt adevărate și a numit cererile de returnare a acestor fonduri în minerale sau alte resurse, că nu sunt discuții serioase. Ia uite ce zice Zelenski. Avem cifre complet diferite, totul este foarte clar la noi. Războiul ne-a costat 320 de miliarde, 120 de miliarde am plătit noi, poporul Ucrainei, 200 de miliarde aliații SUA și europeni. Acestea sunt pachete de arme. În total, SUA ne-au dat aproximativ 67 de miliarde ajutoare financiare și 3 miliarde în buget direct. Deci 70 de miliarde. De unde a scos nebunul ăsta de Trump 500 de miliarde, nu mai el știe. Probabil exagerează că așa se negociază. Da, nu e ok să faci chestia asta trompetarea, pentru că mai suntem și noi pe aici, nu ești tu singur. Deci nu suntem toți proști. Nu ne închizi așa gura la toți. Bun. Mergem mai departe. Să vedem ce au mai apărut.
Budanov spune, să fim sinceri, ne va fi foarte greu fără Statele Unite. Așa este și nouă europenilor. Ne va fi foarte greu dacă Statele Unite ale Americii se aliază cu Rusia. Nu trebuie să se alieze militar, doar să spargă restricțiile, să le anuleze. Și atunci o luăm de la capăt cu războiul. Bun, și noi credeam că suntem prieteni cu Statele Unite pentru că ei spuneau, haideți, în lumea liberă, umbrela de securitate, NATO, ne-au și purtat în câteva războaie în Orientul Mijlociu, am pierdut câteva sute de oameni morți, răniți. Da, trebuie să spună lucrurile astea pentru că în momentul de față, cum se comportă Statele Unite, se comportă la fel ca și o dictatură din asta puturoasă. Nu e chiar ca și la Kremlin, că oamenii încă pot spune ce gândesc, dar tare mi-e frică că ne îndreptăm spre o dictatură de genul kremlineză. Șeful Direcției Principale de Informații, Kiril Budanov, consideră că cooperarea dintre SUA și Ucraina este reciproc avantajoasă și este important să se mențină sprijinul SUA. Spune Budanov, să fim sinceri, fără SUA va fi foarte greu pentru noi și trebuie să facem tot posibilul pentru a ne menține sprijinul lor pentru Ucraina. După cum spune celebrul proverb, un om nu se potrivește cu altul. Acesta este răspunsul meu în contextul Statelor Unite ale Americii. Și spune că este reciproc avantajoasă această cooperare. Mă rog. Mergem mai departe și ia ce avem noi aici. Avem mass media Marea Britanie ia în considerare trimiterea de luptători împotriva taifunurilor în Ucraina. Ia auzi. Marea Britanie are în vedere să trimită avioane de luptă Typhoon în Ucraina pentru a efectua o misiune de patrulare aeriană. Super tare. Potrivit publicației, miniștrii britanici au discutat modalități de a asigura garanții de securitate pentru Ucraina, fără a fi nevoie să desfășoare un număr mare de trupe pe teritoriul său. Una dintre sursele publicației a remarcat că o misiune de patrulă aeriană ar avea sens, deși ar necesita un număr semnificativ de avioane, precum și de sisteme de apărare aeriană pentru a proteja luptătorii. Publicația spune că, teoretic, zeci de taifunuri ar putea fi ținute în alertă pentru a respinge orice atac rusesc, în timp ce o mică forță de menținere a păcii din Marea Britanie și din alte țări europene ar putea oferi protecție pe teren. Bun, așa, o să căutăm imediat. Da, asta mi se pare o știre foarte, foarte interesantă pe care trebuie neapărat să vă dau. Zelensky spune, SUA l-a ajutat pe Putin să iasă din izolare, suntem pregătiți pentru orice. Zelensky consideră că politicile SUA și ale echipei președintelui Donald Trump îl scot în prezent pe conducătorul rus Vladimir Putin și Rusia din izolare ca agresor, ce vă spuneam mai înainte. Cred că SUA l-au ajutat pe Putin să iasă de mulți ani de izolare, din cauza unei invazii la scară largă. Nimeni nu este enervat. Suntem pregătiți pentru toate. Povestea că 90% din ajutor vine din Statele Unite, înțelegem că adevărul este puțin diferit, deși cu siguranță suntem recunoscători pentru ajutor. Mi-aș dori să existe mai mult adevăr din partea echipei Trump. Foarte bine Zelensky că le-ai arătat ora exactă, să nu creadă că ei sunt șmecherii planetei, că nu sunt. În momentul de față se comportă exact ca și imperialiștii ruși. Încearcă să fure diferite țări și să jegmănească Ucraina. Li s-au aruncat în brațe J.D. Vance, i-a aruncat un acord pentru minerale săptămâna trecută și el nu participă la întâlnire dacă nu semnează acordul. Este un acord rușinos pe care mi-ar fi fost rușine să prezint unui stat ca Ucraina, ca și cum au prezentat cică acordurile pentru pace din Germania nazistă și Japonia au fost mult mai bune decât acordul ăsta. Bă, e un pic de rușine Statele Unite ale Americii. Te comporți exact ca Rusia. Potrivit lui Zelensky, SUA îl scot astfel pe Putin din izolare, v-am mai spus, și Kremlinul se bucură de asta. Ieri au existat deja semnale despre ei ca victimă. Acesta este ceva nou, despre ruși, că sunt victimele războiului din Ucraina.
sunt rușii, nu ucrainenii, nu Europa, ci rușii sunt, domnule. Că doar Zelenski a atacat și Ucraina a mers peste ruși să ia alte teritorii. Incredibil. Bun. Așa, și aș vrea să vă, înainte să vă arăt despre... Haideți că o luăm acum, că e mai rapid de băgat. Pierderile rusești din Ucraina, războiul din Ucraina, în ziua 1092 a războiului, sunt 1300 de soldați, așa cum se vede. Cifra totală a ajuns la 862.390 de militari, 19 tancuri, cifra totală a ajuns la 10.120, 23 de blindate, peste 21.000 pierdute până acum de ruși, mai sunt 72 de piese de artilerie, peste 23.000 pierdute, încă 3 sisteme de rachete, încă 3 lansatoare de rachete de fapt, peste 1288 pierdute până acum și 4 mijloace de apărare antiaeriană, peste 1000 pierdute de ruși până acum. M-aș mai uita pe fronturile din Ucraina, să vedem harta ce ne zice. Bun. Opa. Ce s-a întâmplat în perioada asta? Sunt curios aici în Pokrovsk ce s-a întâmplat. Să vedem pe ultima săptămână evoluția. Să începem cu săptămâna trecută, da? Bun. Așa. Să închid asta să vedem mai bine. Deci, avansul din Pokrovsk. Aici vedem ce s-a întâmplat în mod curent. În 12, 13, hopa, și aici la Velika Novosilka, da, se vede aici niște evoluții ale frontului. În 14, în zona aceasta, în 15, vedem pe întreg frontul că au început mișcări. 16, în 17 și în 18. Văd că zona asta deja din ce în ce mai puțin apărată va fi și probabil că va cădea în mâna rușilor, din păcate. Nu știu ce se va întâmpla mâine, dar vedem că în ultima perioadă rușii au avansat destul de bine în zona asta a Pokrovskului. Bun, mergem mai departe pe încă o zonă în care se întâmplă în zona Chasov Yar. Tot așa o luăm cu 11, 12, nimic, 13, 14, 15, nimic, 16. Văd că în zona Chasov Yar au existat un pic de liniște și acum ne uităm mai spre nord. Bun. Așa, să vedem dacă și aici s-a întâmplat ceva. Nu prea multe, așa cum se poate vedea. Singura zonă fierbinte în momentul de față este atunci, așa cum vă spuneam, această zonă, zona în care rușii au avansat. Bun. Aș mai intra pe ISV, Institutul pentru Studiul Războiului, să vedem ce s-a mai întâmplat și pe hărțile lor, dacă au existat niște... Așa, să vedem dacă au mai existat niște avansuri rusești sau, mă rog, ceva în zona ucraineană. În primul rând ne uităm pe operațiuni ucrainene în Federația Rusă și vedem că forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în proeminența ucraineană din regiunea Kursk pe 18 februarie, dar nu au făcut niciun progres confirmat. Este un lucru foarte bun. Aici vedem harta. Săptămâna trecută ucrainenii au mai acaparat niște regiuni, ceea ce este foarte bine. Și aici vedem celelalte hărți din Harkov, din Lugansk, din Svatove Kremina, Toretskul și aici sunt
lupte destul de intense. Și aici suntem în zona Pokrovskului, așa cum se vede, foarte, foarte încinsă zona. Curacove, ia uite aici, zona în care vă spuneam că în momentul de față se întâmplă lucrurile cele mai fierbinți. Constantinopol s-ar putea să cadă în mâna rușilor în curând. Vedem toată zona asta cu galben cucerită în ultimul timp de către ruși. În Velika Novosilka au mai capturat niște teritorii ruși în ultimul timp. Pe partea de Donetsk vedem aici harta generală și în Zaporojie, unde mare lucru nu s-a întâmplat nici în Herson. Așa. Bun, dragi prieteni, cu aceasta vreau să închei acest material de astăzi cu îndemnul de a distribui, dacă considerați că au fost prezentate informații utile pentru cetățeni, să dați like, distribuire a postărilor și, nu în ultimul rând, să vă abonați la Animatura dacă considerați că merită să urmăriți acest canal. Și nu uitați, peste 3 luni avem alegeri, indiferent de cine ce zice, de Trump să reluăm alegerile sau să le repetăm, votanții rămân, sunt acolo, georgeștii sunt acolo, nu pot să le schimb în niciun fel gândirea decât spunându-le adevărul. Ce este mai bine și care este interesul pentru familia lor și pentru ei personal. Dacă ei vor să trăiască într-o țară în care vom ajunge bunicii și părinții noștri să încaseze mai puțin bani sau să nu mai încaseze deloc, pentru că banii care au venit în ultimii 10-15 ani din Uniunea Europeană și de la investitori, de la investițiile străine de acolo, a venit toată prosperitatea. Dacă avem de apărat o familie, dacă avem de apărat o casă, un job bun sau pur și simplu o pensie bună sau, de ce nu, un business, mai mic sau mai mare, zic să ne gândim foarte bine cu cine votăm și să nu ne mai tragem așa, vai de mine, nu mă duc la vot, că toți sunt o apă și un pământ. Nu sunt toți o apă și un pământ. Nu putem vota un fost agent dublu, fost DIE, Departamentul Informații Externe în rețeaua lui Karaman, prieten bun cu Malița, da? Și GRU, Agenția de Informații Militare Externe rusească. Da? Dacă vrem să votăm în astfel de om, putem să ne așteptăm apoi la orice, să ne plece investitorii, să ni se naționalizeze afacerile, casele. Este și lista aia frumoasă în care probabil și eu sunt pus pe listă, acolo mai la urmă, că nu sunt un influencer foarte mare, dar am fost avertizat și eu, ai grijă, băi Vasile, ce vorbești cu vorbești. Dacă vrem să ne întoarcem la acum 80 de ani, la pușcării comuniste, cu 600.000 de oameni zvârliți în pușcării, putem să o facem fără nicio problemă, dar apoi să nu plângem că, iată, nu mai avem, ne vin ca și în Rusia salariile și pensiile, ne vin după 9 luni. O seară bună tuturor!